Știi cum să atragi energiile pozitive în viața ta? Îți explicăm totul despre obiectul banal pe care să îl ții în casă pentru noroc la bani. Dacă vei proceda astfel, vei atrage negreșit bogăția potrivit adepților filozofiei Feng Shui. Fără îndoială, ai auzit și tu cel puțin odată despre Feng Shui. Este o practică chineză veche care apelează, printre altele, la simboluri speciale pentru a atrage energii pozitive în locuințele oameni. Acestea nu dau rezultat dacă nu aplici unul dintre principiile esențiale ale științei amintite, anume, evită dezordinea, agresivitatea și singurătatea. Unul dintre simbolurile folosite de practicanții Feng Shui pentru a avea noroc financiar este moneda chinezească. Aceasta acționează precum o amuletă puternică pentru a atrage abundența și prosperitatea. Dacă vrei să o duci bine din punct de vedere financiar, adepții practicii spun că este bine să ai și tu astfel de bani în casă. Monedele chinezești erau folosite în China antică, fiind considerate una dintre cele 8 comori ale oamenilor, alături de perlă, pastilaj, clopoțel de piatră, corn de rinocer, oglindă, carte și frunză. Toate acestea sunt elemente ce poartă noroc și atrag prosperitatea, sau așa se consideră în poporul chinez. Monedele chinezești au formă circulară, iar în centru prezintă un pătrat perforat. Forma monedelor nu este întâmplătoare. Cercul reprezintă influența cerului asupra pământului, acesta din urmă fiind reprezentat prin pătrat. Există mai multe tipuri de monede chinezești pe care le poți folosi pentru a atrage norocul financiar în viață. Ele datează din perioade istorice diferite ale Chinei. Relatează playtech.ro.